Suntem una din poate cele 3-4 firme care fac asemenea studii, deci cred că sunt peste 60.000 de megawați aprobați. Astăzi chiar este o mare problemă și trebuie să vă spun, chiar ieri am discutat cu colegii, avem studii pentru 10 megawați care din calcule care se fac au nevoie de 30 de întăriri. E ceva fantastic, este uimitor, nu se mai poate. Asta în condițiile în care la noi consumul este, cum s-a și spus, este mic, este, zic eu, jumătate cât era în urmă cu vreo 40 de ani. Și chiar eu sunt puțin șocat că rețelele noastre pe vremea aceea duceau 15-20 de mii de megawați. Astăzi deja avem nevoie de întăriri, zic eu așa, fabuloase. E sigur, prin aceste ATR-uri care se dau și care, cum vă spuneam, necesită acele întăriri, nu mai devin avantajoase și nu, din păcate, nu se realizează, deși sunt studii, nu mai sunt investiții. Și asta în condițiile în care ar trebui neapărat, și asta am spus-o și au spus-o și alții, și domnul Vil, cu mulți ani în urmă, să se facă, să se promoveze stocarea. Aceste parcuri fotovoltaice pentru care noi facem calcule, ele se iau în calcul când produc ziua, când e soare. Dar dacă ar avea stocare, ele n-ar mai necesita acele întăriri, ar deveni rentabile. Ei, și aici mă refer acum, s-a și spus puțin despre prosumatori. Eu consider că în momentul când s-au promovat prosumatorii, trebuia neapărat să se oblige acei prosumatori nu să producă mai mult decât consumă, ci dacă tot produc mai mult, să aibă baterii. Este fantastic. Eu sunt pentru prosumator și vă spun, sunt încântat, mai ales din punct de vedere electrotehnic, ele, deci să produci acolo unde consum este minunat. În mod sigur au redus foarte mult pierderile pe rețea, deci câștigă și, să zic eu, distribuțiile de energie. Dar în continuare, repet, ar trebui promovat astfel încât să aibă neapărat baterii. Baterii vorbesc și pentru parcurile fotovoltaice mari. Un exemplu, îmi permit să spun, a fost Monson, care a știut, a gândit bine și a făcut calcule și are parc fotovoltaic cu o parte de baterii. Ei, și acum o să ajung undeva că s-a vorbit puțin despre prețuri. În urmă cu 2 ani și ceva, când s-a liberalizat piața, când au crescut acele prețuri, am avut, trebuie să vă spun, o discuție la nivelul ministerului, prin care mi s-a spus, am fost obligați de Uniunea Europeană să liberalizăm piața. Am liberalizat-o. Astăzi aud și știm de ceva plafonare. Păi, ori e liber piața, ori nu. Ori de ce am liberalizat-o, ca să o plafonăm. Și vă spun sincer, mă tem, sunt îngrijorat ca după ce se va termina această plafonare să ajungem iarăși la prețuri foarte, foarte mari. Ceea ce vă spun ne dezavantajează foarte mult, fiindcă, așa cum s-a spus atunci și domnul Vild, noi avem o țară cu un mix de energie fantastic, în care ar trebui să avem un preț foarte, foarte bun și accesibil pentru toți. Ei, cam atât am avut de spus. Mulțumesc!